Tot mai des aud că se poate face detoxifiere și fără suplementele acestui program, dar adevărul este că fără ele nu vorbim de o detoxifiere eficientă, ci doar de o înfometare riscantă. Detoxifierea reală nu înseamnă doar să nu mănânci, ci să îți ajuți corpul să elimine toxinele și să funcționeze corect în acest proces. Așadar, suplementele din acest program sunt foarte esențiale pentru a hrăni organismul, pentru a oferi energie, pentru a accelera eliminarea toxinelor și pentru a menține echilibrul, prevenind astfel amețelile pe tot parcursul procesului de detoxifiere. Așa că fără acest program, 4 zile fără hrană pot deveni un chin pentru corpul tău. Cu acest program, detoxifierea devine eficientă, sigură și controlată. Așa că, indiferent dacă vrei să scazi sau să crești în greutate, procesul de detoxifiere este esențial pentru a-ți echilibra organismul. Un corp curățat și echilibrat este primul pas spre un stil de viață sănătos.